Gemeni și Balauru. Ne continuăm fotogramele cu un reportaj despre un mic oraș, intrat însă în circuitul internațional. Să mai adăugăm că prin România Film. Pentru că aici am întâlnit o grijă deosebită pentru frumos, tovarășe primar Nicolae Rovinaru, am avut și eu grijă să aleg un cadru care să fie pe măsura orașului Buftea. Și vă rog să-mi repetați ceea ce de fapt am întâlnit. Stăruitare grijă pentru ca orașul să fie frumos. Pentru oameni. Pentru oameni se face totul, cu oamenii se face totul. Tot ceea ce ați văzut în această drumeție pe care ați realizat-o nu sunt altceva decât obiective, propuneri, înfăptuiri. Ați spus propuneri, deci mai urmează. Da, mai urmează, firesc. Orașul nu se oprește la ceea ce s-a realizat până în prezent. Are o mare perspectivă pentru viitorul său. Toate localitățile din țară au asemenea perspective. Nu este ceva nou numai în orașul Buftea. Noul peste tot este. Tovarășe Rovinaru, de pildă am trecut pe lângă Casa de Cultură, care era în urmă cu 2 ani, și pe lângă cea de acum. Este un exemplu extrem de concludent pe care îl alătur în imagine, pentru că vorbește mult mai bine decât oricare dintre noi. Nici nu suferă comparație, pentru că imobilul pe care ați văzut de cultură din centrul orașului are o arhitectură foarte frumoasă și este destul de bine dotat și util pentru populația orașului. Toate obligațiile primarului sunt îndeplinite cu mare scrupulozitate de cel care până nu de mult a fost procurorul șef al orașului. Orașul se înfrumusețează, dar nu-și neglijează funcțiile sale esențiale. Noi apartamente, noi magazine, alte concentrate din ultimele realizări ale orașului Buftea. Stația de irigații, terminată cu 4 luni înainte de planificare, și-a propus să elimine anii secetoși de pe 600 de hectare. Animalele pentru carne vor mânca un furaj cu înaltă valoare proteinică, de 3 ori mult mai ridicată decât cea a porumbului. Ciconetul este instalația care, printr-o tehnologie simplă, transformă rezidurile păsărilor, care evident se aruncau, într-o valoroasă hrană pentru animale. 200.000 de ouă, într-un schimb, sunt puse la conservat în sacii cu praf de ouă. Cercetătorii în stația pilot caută să echilibreze în eprubetă și apoi pe bandă timpul optim de păstrare al prafului de ouă. Prin cultivarea intensivă a porumbului, recoltele sunt mari, dacă nu chiar foarte mari în acest an la Buftea. Satul de vacanță din orașul Buftea. Minunat loc de odihnă și pentru bucureșteni. E necesar să repet, orașul Buftea, nu delta Dunării. Remarcați, are balta pește. Primarul, tovarășul Nicolae Rovinaru, iubitor de cultură, a așezat în orașul Buftea, la noua casă de cultură, statuia nemuritorului George Enescu. Și din aceeași dragoste pentru cultură și frumos, numai cu puteri locale, câțiva tineri entuziaști de la studiourile cinematografice Buftea au ridicat această fântână în noul centru al orașului, care abia s-a descoperit de sub schelele constructorilor. Ați vorbit despre comorile spirituale pe care vreți să le puneți mereu la dispoziția oamenilor și chiar astă seară asistăm la un asemenea moment, inaugurarea stagiunii Teatrului Bulandra la dumneavoastră, aici. Este o inițiativă a teatrului în colaborare cu Casa de Cultură a Sindicatului din orașul nostru, pentru prima dată realizată în oraș, și ne bucură foarte mult acest colectiv de cultură care
conlucrează cu instituțiile noastre de cultură din oraș. Îmi dați voie să spun aplauze pentru orașul Buftea și aplauze pentru Teatrul Bulandra. Este o